Vă prezint astăzi o rețetă de pide turcești sau pizza turcească. Pentru aluat avem nevoie de 750 de grame de făină, 250 de ml apă caldă, o lingură de drojdie uscată, zahăr o lingură, 250 de ml de iaurt, 100 de ml ulei, un ou și sare. Încă un ou pentru uns. Pentru umplutură ne trebuie 600 de grame de piept de pui fiert sau prăjit, tăiat cu bulețe, 2 cepe tocate fin, un ardei gras roșu tăiat în cubulețe, o linguriță de pătrunjel uscat, 300 de grame de cașcaval ras, piper și sare. Peste drojdia uscată am pus o linguriță cu făină, punem zahărul, și adăugăm 4 lingurițe cu apă. Amestecăm bine. Amestecul îl lăsăm la loc călduț 10 minute pentru a se activa drojdia. În apa rămasă dizolvăm 2 lingurițe cu sare. Și o punem peste iaurt. Adăugăm oul bătut. Și uleiul. Le amestecăm bine. Adăugăm jumătate din făină. Peste făină punem drojdia și incorporăm ingredientele. Punem făina treptat și amestecăm. Trecem la frământarea aluatului cu mâna. Punem și restul de făină și frământăm. Trecem aluatul pe blatul de lucru și frământăm cam 10 minute. Mai presărăm din când în când câte puțină făină. După 10 minute de frământare, aluatul trebuie să fie moale și nelipicios. Îl vom pune înapoi în bol. Îl vom acoperi cu folie alimentară și îl vom lăsa o oră la dospit. Trebuie să-l lăsați la loc călduț. Cât timp aluatul se dospește, amestecăm ingredientele. Peste pieptul de pui tăiat cu bulețe punem ceapa, ardeiul, o linguriță cu pătrunjel uscat, o linguriță cu sare și piper. Puneți sare și piper în funcție de gust.
După ce aluatul s-a dospit, presărăm făină pe masa de lucru. Punem aluatul. Și îl împărțim în 10. Luăm o bucată de aluat și îi dăm o formă ovală. Întindem aluatul într-o formă ovală. Punem aluatul într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Punem umplutură, nu prea multă. O distribuim uniform. Aducem marginile așa. Apoi punem cașcavalul ras. Vom proceda la fel și cu restul aluatului. După ce am format o tavă, ungem marginile cu ou. Și băgăm tava la cuptorul încins la 200 de grade pentru 30 de minute. Aceasta a fost rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, dați vă rog un like și abonați-vă la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc!